Bună dimineața, dragi prieteni! De la Oradea din România vă salut cu drag. Azi e un nou video în care să vă prezentăm situația porumbeilor noștri la 2 iulie, după un weekend de foc de care am avut parte sâmbătă și zilele care au urmat zilei de sâmbătă. Sâmbătă am avut 2 etape la care am participat. 3 au fost în planul de zbor, dar la una nu am trimis porumbei. Prima etapă la care am participat și care m-a interesat în mod deosebit a fost etapa de Trebic, 490 de kilometri, deci aproape 500 de kilometri. Și m-a interesat în mod special această etapă pentru faptul că, așa cum am anunțat de la începutul sezonului, avem un focus deosebit pentru categoria general, palmares 2 ani, adică rezultatele cumulate pe 2 ani, după ce anul trecut am avut cel mai bun porumbel din România la categoria general, 8 etape. Era o etapă de care aveam nevoie neapărat pentru a încheia o normă bună și pentru a putea spera la titlul național. Lucru care s-a și întâmplat. Femela noastră campioană 998 a venit pe poziția 3-a la concursul de Trebic, obținând un punctaj foarte bun, care face ca să aibă o șansă extraordinară să fie pe podiumul național și, de ce nu, chiar campioană națională general palmares 2023-2024. Porumbelul, așa cum știți, este un porumbel de la Cosmin Dobre de la București, un porumbel de excepție, efectiv de excepție, 28 de clasări în 3 ani de zile între 100 și 500 de kilometri, un porumbel de vârf, cum rar mi-a fost dat să văd, da, haideți să o și prezentăm. Ea este 599998 din 2021, tocmai a aruncat prima pană. O femelă extraordinar de puternică și o femelă cu locuri de vârf, așa cum v-am spus, de la 100 la 500 de kilometri. N-am angajat-o mai mult. Cosmin a trimis acest porumbel, sau porumbei pe care a trimis la noi în crescătorie, în ideea de a zbura Berlin național. Totuși atât ea cât și cealaltă femelă, 579, sunt 2 femele care au sânge de păsări rapide, păsări de scurte, și când am văzut felul în care au performat, am decis să le opresc la această distanță și să nu le angajez nici măcar la etapă de genul celei de la Carlo Vivari, despre care o să vă povestesc imediat. O frumusețe de porumbel, ale cărei performanțe le puteți vedea pe site-ul columba.ro. Intrați pe competiție, pe Bihor, pe etape și dați un click pe seria porumbelului și vedeți toate clasările pe care acest super porumbel le are. Acum o pregătim pentru următoarea etapă. Următoarea etapă este Paprika, 370 de kilometri. Vom îmbarca probabil vineri și concursul va fi sâmbătă. Ea are 136 de puncte în 16 etape la general palmares, 54 anul trecut, 82 de puncte anul ăsta la categoria general, din care o etapă de 44 de puncte. Deci încercăm să înlocuim această etapă cu una mai bună. De ce nu? Ideal ar fi un loc 1. După ce sâmbătă a ocupat locul 3, după cei 2 porumbei al lui Andrei Bondar și a vărului Vlad. Așadar, ea este 998, mi-e foarte dragă. Așadar, la Trebic am angajat 11 porumbei, s-au întors 8 dintre ei
locurile 34 pe concurs plus alte locuri, în schimb un concurs extraordinar de greu, foarte, foarte greu. A fost o căldură infernală în acest weekend în vestul țării și pe traseul porumbeilor, lucru care a afectat desfășurarea etapelor noastre. Cu cât a fost etapa mai lungă, cu atât cursele au fost mai grele. Cea de-a doua etapă, o etapă de 720 de kilometri, care nu prevestea nimic spectaculos, în schimb a fost o etapă extrem de crâncenă. Cred că au fost în jur de 400-500 de porumbei sosiți în prima zi, din aproape 9000 de porumbei. Vânt din față, caniculă extraordinar de mare. Am trimis 8 porumbei, s-au întors 5, am avut 2 în prima seară, dar mult mai greu decât ne-am fi putut aștepta. Și o concluzie la care am ajuns de mult, dar cred că începe să se cristalizeze pentru etapele de maraton și de extrem din vestul țării, și nu doar din vestul țării, pentru etapele grele de maraton, cred că jocul la văduvie este cea mai potrivită opțiune. Cred că jocul la natural este mult mai potrivit. De ce spun asta? Pentru că am observat la colegii care joacă natural că la etapele grele și lungi ies în față imediat. N-am avut sosiri foarte bune la Carlo Vivari și le pun exact pe sistemul de joc care presupune o motivație extraordinară a porumbeilor, sistem care face ca femelele să tragă puternic spre casă și în momentul în care condițiile sunt complet neprielnice să sufere destul de mult. Și poate vă întrebați de ce zic acest lucru, pentru că la 500 de kilometri s-a văzut foarte mult pregătirea, dar 720 a devenit extrem de greu pentru niște porumbei foarte motivați. Porumbeii la natural sunt mult mai calmi, mult mai liniștiți, nu dezvoltă o viteză atât de bună, de-aia e mai complicat cu ei la etapele rapide sau la etapele scurte. În schimb, îmi dau seama că sunt mult mai liniștiți, mult mai constanți și sunt șanse mari ca la anul să schimbăm sistemul de zbor. Una peste alta, suntem deja bine în partea a doua sezonului, a trecut și primul weekend de maratoane, iar în crescătoria noastră mai avem în acest moment 17 femele din cele 27 cu care am început concursurile, 2 dintre femele fiind retrase pe motiv de lesbianism. Una din cele 17, 579, este lovită de uliu și nu știu dacă reușim să o recuperăm până la etapele de viteză. Pierderile din acest weekend și cam acolo suntem. Nu e un sezon rău una peste alta, chiar un sezon foarte bun la categoria general. În schimb, pentru cursele lungi, cred că programul și felul în care ne-am adaptat la duritatea etapelor, cred că n-a funcționat corespunzător. Așa cum am spus, au fost 3 etape în acest weekend în vestul României, Nordhausen 950 de kilometri, incredibil de grea, Carlo Vivari, aproximativ 710 km, chiar la primii 705-710, din nou foarte grea și etapa de aproape 500 km care am avut-o pe județ și care și aceasta a avut un grad de dificultate foarte ridicat. Pentru cei care vă miră acest gen de etape, să știți că în vestul țării în fiecare an avem minim o etapă de acest gen, cum e cea de la Nordhausen. Dificultatea traseului constă tocmai în asta, că în zile caniculare și cu vânt în față, peste toate astea se suprapune Câmpia Panoniei și pusta maghiară, care transformă totul într-un cuptor de foc în anumite zile. Cu toate acestea, să felicităm porumbei care reușesc să vină, care reușesc să câștige. Sunt adevărați gladiatori, porumbei extraordinari. Sper că v-a plăcut video nostru. Dacă încă nu v-ați abonat la canalul nostru, vă invit să o faceți și să țineți aproape, pentru că prezentăm mereu filme interesante și mai ales în weekendul care urmează vom face niște vizite cu totul speciale, în care vom face câteva interviuri de senzație. Până atunci, în schimb, salutări de la Oradea.